Salutare, prieteni, și bine ați venit din nou pe canalul meu de YouTube, Packard Creativ. Înainte să vă spun ceea ce vreau să fac astăzi, ceea ce vreau să torn, permiteți-mi să vă arăt cele două tablouri pe care le-am turnat în clipul anterior. Cine a urmărit știe că am făcut două tablouri, unul aceleași culori, unul cu silicon, unul fără silicon. Acesta este tabloul cu silicon. Uitați-vă, celule mari. Da. Interesant, interesant. Dar acesta este tabloul fără silicon. Mie mi se pare mult mai reușit, este mai elegant. Uitați-vă ce structuri frumoase s-au creat fără silicon. Deci, dacă ați urmărit ultimul meu video, atunci o să vedeți diferențe. Nu este chiar uscat, dar uitați-vă ce structuri frumoase s-au format. Eu v-am spus că nu mai folosesc silicon, pentru că atunci când folosești o culoare de calitate, celulele se creează de la sine și sunt mult mai frumoase, mult mai elegante. Da, uitați ce structuri frumoase. Cine nu a văzut, vă recomand să-l vedeți, este destul de instructiv. Ok. Dacă mă uit așa pe fereastră, o să văd numai copaci îngălbeniți, niște nuanțe nemaipomenit de frumoase. Asta este toamna. Spune că este anotimpul artiștilor, al pictorilor. Astăzi o să fac ceva în ton cu vremea de afară și mai mult de atât o să vă arăt cum din două culori, oranj și negru, puteți să creați o paletă infinită de alte nuanțe. Am mai testat experimentul ăsta. Uitați aici. Deci, mă aștept să iasă ceva asemănător. Nu o să iasă. Asta este tabloul la care țin eu cel mai mult. Nu o să iasă la fel. Sper să iasă, dar nu cred. Dar va ieși ceva asemănător. Deci cam astea vor fi nuanțele pe care o să le folosesc în următorul tablou. Și o să vă arăt cum din două nuanțe, din negru și oranj, puteți obține o paletă mare de culori și nu numai din aceste două culori. Practic puteți combina orice alte culori și puteți obține nuanțe foarte interesante. Asta vă ajută să economisiți bani. Nu trebuie să cumpărați 100 de nuanțe de culori. Este suficient să aveți culorile primare și încă 2-3 nuanțe și atunci puteți crea singur absolut toate culorile. Aveți nevoie doar de acel paletar, vi l-am arătat iarăși într-un video anterior. Puteți face tot felul de combinații. Să trecem la treabă. Deci, am pregătit 4 pahare, am pregătit oranj și negru. Spargem puțin bulele de aer. Deci am un cântar, 4 pahare și
Normal, eu nu mai folosesc cântarul, dar pentru început este bine să-l folosiți ca să vă formați mâna și ochiul. Și o să pun în fiecare pahar aceeași cantitate de oranj. Deci este un oranj de la Amsterdam. L-am destul de fluid. L-am preparat o 1,5 medium, o parte vopsea și o parte apă. Deci este puțin mai fluid, dar pentru tehnica pe care o să o folosesc, voi folosi uscătorul de păr, fönul, este o concentrație foarte bună. Și o să pun în fiecare pahar aceeași cantitate de vopsea. Haideți să spunem 40 de mililitri în fiecare pahar. Plus minus 1 gram, 2, nu este nicio problemă. Da. 40. Aici fix 40 am pus. Așa. Da. Am și niște cocoloașe pentru că aici 42 aproape, nu contează. Am și niște cocoloașe în vopsea pentru că nu am mai strecurat mediumul și mediumul ăsta a fost puțin cam așa și așa. Ok. Acum luăm primul pahar și adăugăm puțin negru. Ca să vedem. Un gram de negru am adăugat. 1 gram. Deci rețineți 40 de mililitri de oranj și unul de negru. Foarte, foarte puțin. Și amestecăm. Am obținut un maroniu, un cărămiziu, ca să spun așa. Uitați ce culoare s-a obținut. Puțin cam închisă. Aș fi vrut să fac prima dată un fel de șampanie, ceva mai deschis. Deci aici în al doilea pahar o să pun și mai puțin negru. Și mai puțin. Nu mai, uitați. Câteva picături. Câteva picături. Vreau să obțin o culoare mai deschisă. Pe care am obținut-o. Uitați, este un ocru deja. Este un ocru închis. Da. Și aici a mai rămas puțin pe margine. E bine să-l amestecăm mai consistent. Ok, aici haideți să facem ceva mai închis. Cam 2 grame am pus. Da. Spatulele mele de la înghețată. Multă înghețată am mâncat în vara asta. Și aici vom obține un ocru
și mai închis. Uitați-l, este... Deci de la mine chiar se vede spre cachi, dar este ocru. Este mai închis? Da, este mai închis. Acesta o să-l fac chiar și mai închis. Asta înseamnă că o să pun undeva la vreo 3 grame de negru. Încă puțin. Ok. Ia să vedem ce ne iese. Da. Cred că o să mai pun puțin negru aici. Vreau să-mi iasă și mai închis. Deci, din 2 nuanțe am obținut deja 4. Aici este un oranj mai închis, aici ceva spre șampanie, maron și maron închis. Deci astea 4 culori le-am obținut din combinarea a 2. Pentru tablou o să mai folosesc, am mai pregătit un oranj iridescent, oranjul original și alb de la PBO. Oh, ok. Și o să încep să pun. Am pregătit o pânză de 40 pe 50, înălțime de 5. Am acoperit-o pe margini cu folie. Pe colțuri am pus pioneze ca să pot să o manipulez bine. Și o să-mi pregătesc și fionul. Ok. Bun. Și haideți să începem să turnăm tabloul. O să fac pur și simplu, o să torn din loc în loc vopsea. Din toate nuanțele pe care le-am făcut. Pur și simplu, aleatoriu, le turnăm. Este o metodă, o tehnică foarte simplă de turnare a acrilului. Să vă spun câte ceva și despre fion, despre uscătorul de păr. Cred că în videoclipul în care v-am prezentat materialele necesare pentru turnare, v-am spus ceva de genul că
am, am schimbat foarte multe făinuri, vreo 4-5 cred că am schimbat. Pentru că nu eram mulțumit de rezultat. Erau prea puternice. Și am găsit un uscător de păr cu o putere de 1600 de W, de care sunt foarte, foarte, foarte mulțumit. Deci, sugestia mea este să căutați atunci când nu sunteți mulțumit de rezultatul pe care îl aveți folosind tehnica de suflare, căutați un făun cu putere mică. Și vă promit că rezultatul va fi pe măsură. Așa. Deci am consumat toate culorile pe care le-am făcut și acum o să vin cu un oranj iridescent, foarte frumos. O să obțin un contrast nemaipomenit de plăcut. Ok. Deocamdată atât. Bun. Înclinăm puțin pânza. Deja se observă câteva impurități pe care le scot. V-am spus că mediumul pe care l-am cumpărat a avut ceva impurități și din cauza asta mai apar niște probleme, dar se rezolvă. Ok. Acum o să vin cu alb pentru contrast. O să mă gândesc dacă să aplic și puțin negru. Și interesant, și puțin negru. Nu are ce să strice. Oh, cam asta ar fi. Ok. Acum o să vin cu uscătorul de păr și efectiv o să împrăști vopseaua. Să vedem ce iese.
destul de frumos. Aici cred că aș putea să mai îngru puțin. Da. Ce spuneți? Destul de interesant. Spargem bulele de aer. Și cred că deja puteți vedea, încep să se facă celule frumoase. Da. Un contrast foarte frumos. Deci, uitați, practic din două culori plus negru, alb și oranj, ce paletă de nuanțe am obținut. Acum va trebui să aranjăm și marginile. Să acoperim marginile, să nu rămână descoperite, pentru că fiind o pânză înaltă, nu este nevoie să ne gândim la ramă, să-i facem ramă. Deci poate fi aplicată pe perete fără ramă. Deci cum vi se pare metoda asta? Interesantă și ușor de realizat. Trebuie să recunosc că la început, poate și din cauza faptului că nu am avut, așa cum v-am spus, nu am avut un fön adecvat. Mi-a fost puțin cam greu până am ajuns să controlez vopseaua cu fönul, cu uscătorul de păr. Așa, ca să fac o paranteză, câțiva prieteni mi-au spus: este simplu, ai pus vopsea, ai dat cu fönul și... Da, este, dar nu chiar imediat. Nu chiar imediat. Sau cel puțin eu am avut nevoie de, pot să spun, de câteva luni până când să spun că pot controla procesul. Deci asta înseamnă că exercițiul este necesar. Ok. Am acoperit toate marginile, colțurile. Deci, într-un timp relativ scurt, pot să spun că mai mult mi-a luat să prepar vopselele. Am obținut un tablou foarte interesant. Uitați, s-au format celule frumoase. Poate că mai mult alb, ar fi fost indicat. Dar bun, acum ca să revin la ce am spus la început,
mi-aș fi dorit să iasă asemănător cu celălalt tablou nou. Deci nici pe departe, nici pe departe. Este cu totul și cu totul altfel. Da. Aici mi-au ieșit niște nuanțe totuși de cumva spre verde. Cumva spre verde. Da. Bun, cam asta este, prieteni, pentru astăzi. O să vă prezint și la acest tablou varianta uscată. Și vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Vă doresc o zi plăcută în continuare și ne vedem la următorul videoclip. La revedere!